Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă rețetă. Astăzi vom pregăti croasante. Pentru această rețetă vom avea nevoie de următoarele ingrediente: 700 de grame de făină, 350 de ml de lapte, 100 de grame de zahăr, 90 de grame de unt, 2 ouă, 8 grame de zahăr vanilinat, 30 de grame de drojdie proaspătă, 2 grame de sare, 300 de grame de Nutella, pentru uns foile, 50 de grame de unt. Sfărmăm drojdia peste laptele călduț, peste care adăugăm zahărul și amestecăm bine până se vor dizolva drojdia și zahărul. Într-un vas încăpător, cernem făina. Punem sarea și le amestecăm puțin. Batem ouăle și le adăugăm peste făină. Punem untul topit și răcit în prealabil. Adăugăm zahărul vanilinat. Turnăm amestecul de lapte, drojdie și zahăr și începem să amestecăm până se formează aluatul. După care îl scoatem pe blatul de lucru și îl frământăm timp de 5-10 minute. După care îl vom lăsa la crescut timp de o oră. Am împărțit acest aluat în 15 biluțe de aproximativ 100 de grame fiecare. Întindem biluța într-o foaie subțire, pe care o vom unge cu unt moale. Facem o secțiune până în centrul foii și începem să împăturim în lateral, până vom obține o bucată de aluat de forma unui triunghi. La fel vom proceda cu toate biluțele de aluat și le vom mai lăsa la crescut timp de 30 de minute. Întindem aluatul. Punem Nutella și rulăm. După ce am format croasantele, le așezăm în tavă și le mai lăsăm 10 minute la crescut. Le ungem cu ou și le băgăm în cuptorul preîncălzit la 185 de grade timp de 20 de minute. După ce s-au copt, le mai lăsăm 5-10 minute să se răcească, după care se vor putea servi. Vă mulțumesc pentru vizionare și nu uitați de like și să vă abonați la canal.